Aici la restaurantul Serena Maria, da, în comuna Banca, județul Vaslui, da, au popostit și două doamne de la Brăila și de la Galați, care te iubesc foarte mult și doamne, care au vrut să le iubesc pe ele. Și să știi, cât de mult le iubesc. Candela, Dorița Voineagă a prezentat o melodie în prima audiție, cu ceva ce îmi place mie foarte mult, și... că e fată de bucătar, mă. Da. Tot la mâncare te gândești, Ioan, nu mai mâncare, nu mai poți să mimi foame. Fără, fără proteine nu poți să reziști. Și proteinele de unde se iau? Doar nu din urzit și din aia. Cărniță. Așa. Cărniță, grătărel. Cum e cu bucătar? Din Ianca Brăila vine colega mea. Cealaltă colegă vine din Galați. Urăm la mulți ani, cu multă vă sănătate. Vă iubesc, dragile mele, știu că sunteți prietenile mele de și suflet. Și buni ca tine. Să dea Dumnezeu și ca voi. Iar în ceea ce privește bucătăritul, da, sunt fată de bucătar. Tata a fost bucătar, mama bucătar, sora mea Elena, pe care o salutăm, pentru că și tu o cunoști. Da, o pupă Elena, de... Elena, de ce nu ești și tu aici Elena, cu noi? Elena, bucătar, și s-a prins ceva și de dumneata? Da, și fratele meu, Dan, de la Bucănicianu, maestru militar bucătar, iar eu știu să fac foarte bine mămăligă. Am văzut din cântec, mi-a dat seama că ești cu mămăliga. Păi asta este, da. Mămăliga la bază, dragii mei. Sunt fata de bucătar, ca mine-i găsești mai larg. Gurile rele vorbesc, că nu prea știu să gătesc. Vreau să-mi spuneți, boiacu, dacă mă pricep sau nu. Pentru prietenii mei, mămăligă și muștei, cu pește sau cu fritură, și apoi să te ții tu gură. Și-ar fi numuri și fără bani și-mi răi la de-ați aflat. Crește pește și-n asfalt, dacă ar fi adevărat. În Focșani aș fi plecat, dar mănânc pește sărat și beau vin de iancasat. Strigă zoră mea la mine, coace mămăliga bine. Mămăliga și-n vârti, terci de n-ar mai sări. Oale pline cu sarmale, vinui rece din butoi. Vreau să dau noroc cu voi. Să trăiască neamul meu, să mi-l ține Dumnezeu. Neamul meu cel românesc, pentru el când și trăiesc. Hei, mămăliga e pe foc. Mămăliga e pe foc, tare aș mai vrea să joc. Mămăliga ca mea nu mai face nimeni. Hei, hei, cântecul a fost o glumă ca să vă fac o e bună. Mămăliga, de învârtiți la mine să vă gândiți. Și acum, la mic, la mare, vreau să vă fac o urare. Viața asta scurtă este, iubiți, mâncați românește. Să trăiască bucătarii, să trăiască lăutarii, să trăiască cine ascultă, să trăiască cine cântă hop-șa-șa.